Salutare, că sunt la noi episod. Și nu l-am mai postat din cauza că m-am luat cu alte treburi. Dar astăzi o să postăm Critical Hoops. În care, dacă nu știați, este un joc în care este acțiune. Desigur, foarte multe bătălii. Și desigur că asta o să facem 78 de kill-uri într-un meci. Dacă vom face acest lucru, trebuie să strângem 20.000 de like-uri, cam așa. Acum intrăm pe arsa asta easy, care o joc eu în fiecare zi, și să vedem cum o să facem. Vă rog să vă abonați la mine, că eu fac cele mai bune videoclipuri cu jocuri. Stați puțin să ne luăm shotgun-ul. Ok, o să vedem, o să facem un videoclip în care o să vedem ce skate ghicim. Ba, iau. Au toate armele posibile. Băia, îți dai seama. Tip-tap-tap. Shit, I use sniper on the wood. That's it up. Măcar fășe kill-uri buni, eu cred. Poate vă întrebați de ce am eu pe spate, mai bine răspunsul este sincer. Nu te-aș lasă-mă cu sniperul tău. Opa, ăsta nu băga tecul, să mă prind. Se mă, dar la cacasip, așa dai pe lui. Exact. Uite cum, ia. Uite cum boacă ăsta. Mamă, cum-i poate jegul? Te-i bate pe-o secundă cu sniperul. Da, și fac în pâine.
Dați faci, bă. Mamă, o trag direct în mine, bă, ăștia, bă, cum. Și-o avut el acolo. Dar ceva ce-ți mai trag? O trag cu sniperele, bă. Cele bune. Haide, să vedem. Ca să crești. Ăsta s-o clăcure. Am înțeles. Nici nu știi cu ce spune ăștia. Cu cea mai bună. Pa. La pâlea. Nicoe, potați cu seregen și-o învurt el acolo. Așa nu-i rezolv eu în 2 secunde. Bularul ăla mare, mă omoare. Bă, și bularul. Face. În 2 secunde l-am omorât tu. Dacă așa fac eu și eu. Cum e posibil așa ceva? Cum mă? În primul rând. Da, la au avut un sniper bun. Hai să ne înțelegem. Cine are așa ceva până la urmă? Adioada, ce Dumnezeu are? Durare gloanțe din 70 cartușuri. Și Dumnezeu. Vutu. Păi vreau cu sniperul ăla, vutu uite. Și mă la mine. Am uite asta. Problemele. Mă juc că eu fac o grămadă de kill-uri. Că ăștia nu fac nimic. Mama! O dau eu așa de eu. Opa. Boy, a câștigat! Cel mai bune kill-uri, bă, posibil. Ia, eu am câștigat. Mamă! Ce v-a spus? Ce v-a spus că câștigam, mă? Mamă! 63 de kill-uri, mamă! N-avea și 10, gata. Ați pierdut. La următorul videoclip trebuie să dați 20.000 de like-uri. Dar stați să puțin. O să facem videoclip cu cine ghicește youtuberul. Înțelegeți? După skin-ul din Minecraft. Ok? Dacă vă faceți acest lucru, o să vă dau și eu niște... Acum, papa.